28 ianuarie, destul de frig, frig bate vântul, s-a mai tupit din zăpadă și am zis să vă zic câte ceva. Astăzi am să vă zic că dacă ați ajuns până aici cu albinele, este foarte bine că mulți n-au ajuns. Și cred că ați observat majoritatea sau la unii depopulări, indiferent de ce tratamente ați folosit, ați avut depopulări. Alții au pierdut colonii de albine. Și de ce s-a descoperit până acum, s-a observat un lucru interesant. Cum reușește varroa să fenteze pe apicultori? O să arunc o privire la această colonie între timp. Deci cum reușește varroa să-i fenteze pe apicultori? Asta și vreau să zic. Deci femela varroa ce face? Femela varroa se ascunde în lăptișorul de matcă imediat ce albina depune, adică matca depune ou, iese larva, după care femela de varroa se va băga între larvă și celulă, se ascunde acolo în lăptișor. Asta se întâmplă din a treia zi, a patra zi. Și indiferent de ce tratamente facem noi, se va reuși să se ascundă. Bun, hai să deschidem această colonie un pic, doar deasupra, așa. Deci cam asta e problema cu tratamentele care considerați că nu va ieși tratamentul. Aici am doi în unu, dar sunt singurii care au mai rămas fără folie, adică nu i-am pus folie. Să vedem. Iată, albinele stau în ghem frumos, sunt foarte bine îndesate. Și în partea opusă, nici nu știu câte rame are. Să văd. Pe 4 rame sunt. Și aici la fel. Deci e frig la mine, nu? Că nu s-au activat. Stau liniștite. Iarnează, e frig. De ce este important este că sunt în viață, dar de acum încep să-i țin așa sub observație, arunc câte o privire. Mai am o săptămână de frig, după care se va încălzi, undeva la 7-8 grade vor fi, probabil. Dar voi ține așa legătura cu voi, ca să vedem cum încep și eu start aici, în centrul țării. În alte zone am văzut că nu prea e zăpadă, nu? Parcă ar veni primăvara. Bun, astăzi ne-am uitat la ăsta, e singurul care noi am pus folia. La restul le-am cam pus foliile, fiindcă am considerat totuși că izolează mai bine, dar va apărea și un pic de condens, din păcate. Bun, cam atâta pentru azi. Până data viitoare, numai bine!